Bine v-am găsit, dragii mei din Zodia Taur, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor pe canalul meu, Tarot Flori de Loto. Numele meu este Nina și ca de fiecare dată mă bucur să vă am alături, atât pe dragii mei abonați, cum de asemenea și pe cei care poate sunteți pentru prima oară aici pe canal. Azi am hotărât, am simțit și asta fac, să fac o lectură bonus pentru luna lui decembrie. De ce? Evenimentele din ultima perioadă pur și simplu mi-au dat înțeles, așa cum mai ales pentru cei care ați urmărit și lecturile anterioare, lectura generală pentru luna decembrie sau lectura pentru anul 2025, în care am insistat un pic asupra acestor schimbări, transformări care vin în viața noastră. Se vede clar că acest Pluton învărsător își spune cuvântul, așa cum v-am mai spus și la lecturile anterioare, încă din luna lui decembrie. Așa că am hotărât să fac încă o lectură bonus pentru luna lui decembrie. Așa că, dragilor, toți cei care aveți soare, lună, Venus sau ascendentul în Zodia Taur, atunci această lectură este de asemenea și pentru voi. Cum de asemenea, cei care poate nu vă veți regăsi în această lectură, nu e nicio tragedie, puteți viziona poate alte zodii, da? Care pot reprezenta pentru voi poate ascendentul, luna, Venus sau oricare altă planetă importantă din cartea voastră astrală. Zise toate acestea, haideți să vedem care este situația actuală pentru dragii mei din Taur. Situația actuală pentru Zodia Taur în luna decembrie. Dragilor, ați avut de curând posibil o stare de conflict sau o părere diferită față de o persoană. O părere total diferită. Haideți să vedem. Dar ce să vezi? Da. Se pare că în acest moment redescoperiți anumite lucruri care o să vă aducă anumite învățăminte. De ce spun lucrul acesta? Într-adevăr, unii dintre voi ați avut probabil anumite conflicte, anumite păreri diferite vis-a-vis de o persoană sau mai multe, vis-a-vis poate de o situație sau de o relație, dar se pare că în prezent aveți încredere, aveți această stare de a fi încrezător, da? Poate în sprijinul celorlalți sau în sprijinul celui de lângă tine sau poate pur și simplu în voi. De asemenea, în următoarea perioadă avem trăiește și învață. Se pare că vei căpăta acea înțelepciune în urma experiențelor prin care ai trecut și în felul ăsta asta nu va face altceva decât să-ți aducă o dezvoltare a ta. Pentru că atâta timp cât reușim să învățăm din propriile noastre greșeli, din propriile noastre experiențe, atunci asta înseamnă de fapt că tu te dezvolți ca și caracter. Da? Ca și caracter uman, așa că se pare că vei ști cam cum trebuie să abordezi problema în viitor. Da? Mai poate să fie și situația în care, tocmai în acest conflict, să existe cineva în jurul vostru care să încerce să vă protejeze și voi să vă simțiți protejați de această persoană și să aveți încredere în ea. Haideți să vedem ce ne spune tarotul despre viața profesională pentru dragii mei din Taur în această lună decembrie. Haideți să vedem. Dragilor, ați avut o perioadă plină de responsabilități, o perioadă destul de încărcată. Este foarte interesant că se repetă cifra 8 care îmi vorbește totuși de putere. Ne vorbește de ambiție foarte multă dar în același timp 8 fiind un număr karmic, da, ne vorbește de acea ordine cosmică, poate de acea karmă
atât fie ea bună sau rea, da? Dar ne vorbește despre o schimbare foarte importantă în viața voastră la nivel profesional. Și aici avem, cum am mai spus, un 10 de bâte care îmi vorbește despre foarte multe eforturi pe care voi le-ați depus la locul de muncă, da? Și parcă unii dintre voi parcă nu obțineați, da, acel câștig în urma efortului pe care voi îl faceți. Cum de asemenea poate sunteți unii dintre voi care ați căutat foarte mult, ați depus foarte multe efort și ați consumat foarte multă energie pentru a găsi ceva de lucru. Iar asta cumva v-a cam epuizat. Avem un 8 de cupe care îmi vorbește despre o stare, aș zice eu, de parcă îți vine să renunți brusc. Da, parcă îți vine să renunți brusc, să nu mai cauți nimic, să nu mai faci nimic, iar la locul de muncă, de asemenea, o stare de apatie, o stare care nu prea îți face bine. De nemulțumire, aș putea să zic, dar în același timp și de această stare în care zici, domne, parcă nimic bun nu vine în viața mea. Posibil și asta. Avem un 8 de spade, care mie îmi spune foarte multe vis-a-vis de viața asta profesională. Optul de spade, pe partea asta muncii, vine și spune în felul următor. Ori suport situația așa cum este ea, ori schimb ceva. Este cei care ați urmărit lecturile anterioare, mai ales cele pentru decembrie și cele pentru anul 2025, cam același lucru îl spune și acest Pluton învărsător, care a intrat încă de pe 19 noiembrie și care, cum să spun eu, vine la nivel global, da? Are cu același lucru, aceeași frază. Ori suporți, ori schimbi situația. Pentru că și dacă nu suntem dispuși să facem această schimbare, într-o manieră mai ușoară sau mai grea, schimbarea vine. Și odată cu ea vine transformarea. Așa că, haideți să mai pun o carte ca să vedem totuși, chiar nu ne dă tarotul, niciuna ne lasă așa în aer. Ia să vedem, încă o carte te rog. Un 3 de monede. Se pare că cu acest 3 de monede, dragilor, unii dintre voi, ori veți reuși la un moment dat să obțineți acea recunoaștere la locul de muncă, pentru munca pe care voi o faceți, sau cei care căutați un loc de muncă, în sfârșit, puteți găsi ceva satisfăcător, nimic extraordinar, dar satisfăcător și care să, cum să zic eu, la care veți fi ajutați de către alte persoane. Da? Nu, cumva va apărea implicarea altor persoane, așa cum bine am văzut și prin repetiția acestei cifre 8. Da? O situație care vine așa, adusă parcă de destin, de soartă, da? Singurul lucru pe care aș vrea să-l mai spun vis-a-vis de partea asta profesională este acela de a nu vă lăsa. Este foarte important, cel puțin acum la început, indiferent cât este de greu, nu trebuie să vă pierdeți speranța și nu trebuie să renunțați, pentru că odată ce ai renunțat, deja ai pierdut lupta. Da? Haideți să vedem pe partea asta a banilor. Pe partea bănuților, ce vine pentru dragii mei din Taur? Și avem un 6 de monede. Un 6 de monede care eu aș spune că pe partea asta a banilor, unii dintre voi ați avut, ori ați cerut vreun credit, ori vreun împrumut. Ceva s-a întâmplat. Deci și 6 de monede este cartea care îmi vorbește de karmă. Deci e o mână care dă, alta primește. Cumva ați avut o situație în care poate ați avut nevoie de o anumită sumă de bani, care ea a putut să vină ori prin, cum am mai spus, prin aprobarea poate unui credit sau prin vreo datorie care s-a întors la voi, da? Sau pur și simplu printr-un ajutor primit
din partea poate a unor persoane cu care voi poate nu ați avut vreo legătură financiară, dar care au vrut să vă ajute. Știți cum e? Că e a doua față a monedei, da? De multe ori putem ajuta pe alții și să nu primim ajutorul de la respectivii, dar să primim ajutorul de la alte persoane. Cam așa funcționează karma asta. Acum, 10 de cupe îmi spune pe partea asta a bănuților de o perioadă destul de bună, iar dacă ceva probleme, nu știu, poate ați avut la nivel de familie și ați avut ceva probleme financiare, se pare că familia cumva e posibil să vă fie ajutat sau să vă ajute în rezolvarea acestei situații financiare. Da? Avem un tren de spade, este adevărat, care vine mai mult, aș zice, cu un avertisment de a nu face investiții deocamdată și dacă aveți, cum am mai spus, pentru unii dintre voi care aveți probleme materiale, lăsați orgoliul la o parte și cereți ajutor. Nu este nimic rușinos în momentul în care simți că nu faci față unei situații, indiferent de care este ea. În momentul de față aici avem o situație materială. Lăsați rușinea, lăsați orice alt lucru pentru a vă putea rezolva, pentru că sunt oameni buni, există oameni buni în lumea asta, nu toți oamenii sunt răi și se pare că există totuși în familia voastră cineva care v-ar putea ajuta foarte mult să rezolvați această situație. Haideți să vedem pe plan sentimental, pentru cei care sunteți deja într-o pereche. Foarte multe. Dragilor, o decizie. Haideți să vedem. Pe plan amoros, cei care sunteți deja formați un cuplu, formați o relație, avem îndrăgostiții care îmi vorbește despre lucruri în general bune, sentimente de afecțiune în pereche, dar reciproce. Avem un 6 de spade care posibil îmi vorbește ori ați planificat vreo călătorie de-a lungul lunii lui decembrie pentru a reînchega cumva relația sau pur și simplu unii dintre voi sunteți distanțați. Da? Așa cum se întâmplă cu mulți dintre noi, și aici mă refer foarte mult la românașii mei, în care soția poate e acasă cu copiii și soțul e plecat pe afară să aducă ceva bănuți. Cert este că îmi vorbește de ori de distanță, ori pur și simplu unii dintre voi vreți să faceți o călătorie, dar cumva o călătorie care să vă unească și mai mult. Avem împărăteasa care pe partea asta a dragostei în pereche îmi vorbește de atracție foarte multă, de dragoste foarte multă, de dedicație foarte multă vis-a-vis de relația voastră și de asemenea mare atenție pentru cei desigur pe care interesează acest aspect, ne poate vorbi și de o sarcină, da? De venirea pe lume poate a unui copilaș. Lucrurile stau bine la nivel relațional pentru voi, dragilor. Îmi cer mii de scuze. Haideți să vedem. Cei care sunteți singurei. Cei care sunteți singurei, a spune că în ultima perioadă aveți această, simțiți de fapt această necesitate de a nu mai fi singuri. Și faptul că avem un paș de bâte aici, asta îmi spune că e posibil să apară în viața voastră, dragilor, o persoană, poate mai tânără decât voi, posibil cu legături în zodii de foc, berbec, leu, săgetător, care nu știu, e foarte energică, foarte aventuroasă această persoană și eu aș spune că pe unii dintre voi vă va atrage nu neapărat, nu știu, fizicul
cât vă va atrage atitudinea acestei persoane. Felul în care, cum să zic eu, felul în care se comportă sau cum vorbește. Și mie mi-apare cu acest 8 de bâte pentru voi, dragilor, o comunicare foarte intensă cu această persoană. Cu această persoană. Este o comunicare posibil la distanță pentru unii dintre voi sau poate să fie, nu știu, prin mesaje, prin site-urile astea de socializare. Totuși, trebuie să fiți un pic atenți. De ce? Pentru că e posibil pentru unii dintre voi să nu fie chiar așa o relație de lungă durată. Posibil să fie ceva foarte rapid, așa, ca o ploaie de vară. Da? Care este mesajul pentru voi, dragilor? Și avem florile și numărul 11, care este un număr maestru și care ne vorbește de spiritualitate, ne vorbește de conexiunea cu divinitatea și care spune în felul următor: fii generos, succesul și reușita emoțională sunt ale tale. Este un îndemn pe care și eu l-aș face tuturor, în special românașilor mei, indiferent că sunt în țară, indiferent că sunt la fel ca și mine plecați de atâția mari de ani, la fel cum o face și acest mesaj, să fim generoși, să încercăm să ne înțelegem unul pe celălalt, să dăruim această înțelegere. Pentru că fiecare dintre noi avem propria noastră istorie și propria noastră cruce, indiferent despre cine este vorba și indiferent unde ne ducem această cruce. Este un îndemn, aș spune, la care și eu mă alătur, și anume de a încerca să fim mai buni, să nu permitem altora să ne despartă și să ne dezbine. Pentru că sunt multe, vă spun sincer, sunt foarte, foarte multe istorii ale fiecărei persoane. Istorii pe care fiecare are în spate lucruri pe care le-a traversat de-a lungul timpului. Și atunci cel mai bine ar fi să profităm de această lună atât de frumoasă, atât de plină de tradiție, atât de plină de bunătate și să nu lăsăm ca lucrurile negative să intervină și să ne facă să ne urâm unii pe ceilalți. Asta în special pentru românii noștri și, desigur, și pentru ceilalți care mă urmăresc din alte țări sau în altă limbă decât cea pe care eu vorbesc aici în lecturile mele. Oricum, tuturor, eu vă doresc să aveți acest decembrie, un decembrie plin de lumină, o lumină care să intre în sufletele și în inimile voastre, plin de înțelegere, plin de bunătate și de generozitate și de multă, multă înțelepciune. Așa că, dragilor, până data viitoare când ne vom reîntâlni, numai bine vă doresc multă energie pozitivă și să fiți iubiți, dragilor.